Păi mi-e frică de tine, hai să furăm. Păi nu e frumos. Făcutul ca bam, bam. O spate. Eu să vezi că plecăm cu valizele. Dacă o să sunt duba. Ce faci la noi în casă? Astăzi vom face schimb de case cu domnul Mițu aici, da, de față, să te pun, Mițu. Salut, frățiorul. Ești pregătit să... Sunt pregătit că de mult îmi doream să stau în Cosmopolis. Da? Glumesc, nu. Adică, nu știu ce să zic. Băi, e fain. E mișto? Da, ai piscină, ai de toate. Da, da, asta e mișto. Aici n-am. Da, ai ceva ce-mi place mie acolo, scaunul ăla. O să vedem. Da? Băieți, așa că îți lasă aici cheile, dar vezi că la mine acasă mai ai o vietate care mișună pe acolo. Am un câine, deci o să trebuiască să ai grijă și de câine. Câinele meu astăzi. Da, mă, frate, mi-e frică de câini. Bă, vezi că de la... Păi mie mi-e frică de câini, rău, de toate zile, mă. Nu, mă, că-i cu minte, e blând. Ok, ok. Păi uite și cheile de la casă, de la mine, dacă vrei să așa. Da, deci și... mulțumesc, Mițu, și ne auzim diseară. Dacă e, poți, eu mă cu mine, poți să mă las aici și două zile, ai 3, grijă 4 ce săptămână. Faci. Ai grijă ce faci, nu mai 24 de ore, că nu știu dacă o să-mi placă așa de mult în Cosmopolis. Hai, vă, ne auzim diseară, dacă e, sau mâine. Pa. Bun, viața mea, ești pregătită? Da. Pentru noua noastră casă. Am muncit mult la ea, într-adevăr. De când stau la blog, bă, așa duc lipsa, duc dorul, bă, unei curți, așa că, da. Wow! Deci ăsta wow! Este scaunul lui Mițu pe care o să-l abuzăm astăzi. Este scaun cu masaj, cu trestii, cu chestii, cu nebuneli de-astea, cu trepus. Wow, are și telecomandă. Wow. E bogat Mițu ăsta, uitați-vă, bă, ce casă are. O să ne placă astăzi la Mițu. Uite că se ridică frumos cu tine. Aici ce scrie pe asta? Multe. Mamă, câte opțiuni are. Vrei să ne luăm și noi? Da, chiar da. Și unde? Luăm din ăsta, în loc de pat. În loc de pat, vrei să ne luăm de ăsta? Adevărat, două. Vai, bine. Ai putea să dormi în el? Aș putea să trăiesc. Eu uite, mă, mâncațești curat, dar să mă strivească liftul ăsta aici. Ce bun, am ajuns, dar se bică, doar că nu știu ce a... Ba da, uite, știm. Dar de unde începe numărătoarea, frate? De deci ar fi unul, două... Poate intrăm la vecinii. Poate intrăm la vecinii, știi, bun de neînjură. Trebuie să vedem care o fi cheia. Să sperăm că asta e. Oh, am zis. Mamă, din prima ești de până la cap. 2000 IQ. Păi mi-e frică de câine ăla, frate. Hai, mă, că nu cred că mușcă. Spider-Man, Superman. Îmi cheamă Hulk. Au, a făcut pipi aici. A făcut pipi. Salut, frățiorul, să nu mă muște, rog, e frumos, frățiorul. Ne-a ieșit câinele afară. Hulk, vin aici. Hulk, vină aici. Vino încoa, frățiorul meu. Bună, Hulk. Ia uite ce câine drăguț are. Frățiorul, mă, cățești, frate, cred că ne mănâncă dacă mai stăm mult pe aici. Că a murit așa puțin. Mâna pe el. Nu, să pun mâna pe el, lasă, lasă. Ia uite ce. Mamă, murit deja, bă, Hulk, băiatul meu. Opa. Stai așa puțin, să începem din partea asta, dacă e. Avem una bucată, hâșjonule. Avem o bucătărie în partea asta a lui Sebi. Nici tocuță, de asta ce cotec. Ia uite, mamă, ce m-a lins, mâncați și gura ta, poate. Băiatul, ce fac, mă, băiatul? Bă, unde găsesc să-i dau ceva lui Thor, mă, lui... Ia stai așa, puțin să vedem. Lu Hulk. Ia uite, mă, chicken chips. 97%. Mă, m-am dus din prima la ele și căs la mine acasă. Ia, băiatul, ia, băiatul. Dar trebuie să-i dai în gură, nu aruncat pe jos. Mă, în gură, am aruncat pe jos puțin. Ia, băiatul meu, ia. Așa, ca să fie mai fericit puțin. Bine, tu filmează aici, eu rău. Mă lași așa singur să explorez casa, te las aici. Nu, că și vreau să văd-o. Da, mai stai, de fapt, dacă vrei, până mă uit eu pe aici. Hai să vedem, să începem cu prima cameră de aici. Ce are Mițu pe aici? Wow, se pare că este un fel de dulap cu haine, cu nebunel. Un mărci de-a lui Mițu, băieți. Cred că luăm și noi aici un tricouaș cu mărciul lui Mițu. Se uite, are activity, are șah. Wow! Și o pereche de papuși, dacă putem să ciordim. Bun, aici, ce e aici? Aici cred că este, da, camera asta cu mașini de spălat, cu nebunel, cu d-astea. Aici este una dintre băi, dar ce îmi place aici? Îmi place că e totul foarte, foarte, foarte modern, foarte curat și frumos, aranjat tot, da. Ne place aici, Mițu. Cum e? Doamne, deci, wow. Da. Se atinge toți mușchii, îți face la, în talpă, îți face la spate, îți face la fund. Îți face în talpă? Îți face, ia să vedem ce are Mițu pe aici. Uite, are PlayStation 3. Cum adică PlayStation 3, bă? Acum a ieșit, este PlayStation 6? Nu, 5 a ieșit. Da? Deci Mițu se pare că a rămas în urmă cu PlayStation-ul. Ia să vedem cum se simte și canapeaua asta.
Da. Ia să vedem ce mai este pe aici. O masă frumoasă, drăguță de mâncat, o boxă mare, mâncați și-aș gura ta că e aproape cât mine boxa asta. Aici se pare că este minunata bucătărie. Wow, bă, îmi place mobila, este neagră, neagră lucioasă, a mea este gri mat, dar îmi place cum se vede, se vede foarte, foarte mișto bucătăria asta. Bă, jur că mă gândeam să-mi pun și o chestie de asta la bucătăria mea, dar până la urmă am ales tot lemnul ăla. Se vede mișto cu chestia asta pe aici. Bă, la gaz, frumos, ia să vedem. Nu știu dacă știți, dar eu cu Andreea avem, cred că, dulciuri și chestii în fiecare dulap posibil, așa că hai să căutăm pe aici, pe la mediu, să... Primul dulap deschis, dulciuri și la mințe să mor eu. Ia să vedem ce are mințul pe aici. Cred că o să iau un Mentos de ăsta așa puternic. O, da. Sunt curios oarecum se înțelege mințul și Ariana cu Hulk. Mobila. Îmi place și mie mobila, aici de bun ceva are, mă, pe aici. Păi, ne facem și noi ceva de mâncare? Să ne facem ceva de mâncare? Da. Uite, vrei niște geleuri? Da. Ha, mă, că dau niște geleuri să moară brave și pe alta. Da, pe dreapta. Da, pe dreapta. Da. Așa, poate ne aude, poate ne părăște Thor, Hulk. Hulk, să nu ne spui. Să nu ne spui, frățiorul meu, că... Vasele sunt spălate la Sebi, asta îmi place, este foarte bine, ia să vedem ce mai are și pe aici și a. Ok, frumos, niște farfurii pe care am putea să le spargem, dacă e, glumim, mă, nu, sau? 10.000 de like-uri și spargem tot în casa lui Sebi, intrăm prin infracție, că avem și cheile, mergem, avem niște planuri, da, nu vi le zic, vă dau idei. Așa, băi, nu pot să cred. Și ei dorm pe jos, ești nebun la cap, că și am dormit 2 ani cu Barbie pe jos, dar acum renovăm și nu o să mai dormim pe jos. Ceva, mă, Halcule, lasă o mâncați și plovărul tău, că mie, că mă mușc puțin așa de picior. Nu mușcă? Așa mi-a zis Sebi, dar nu știu ce să zic. Da, mă, deci am nostalgie când vă salteau apoi, parcă mi-e să mă culc. Da. Să mordă. Dar uitați-vă ce mănânci, bă! Nu sunt acad de-a. Uite, pun sertarul. Bă, nu e frumos. Pare la car wash, monede de la car wash. Hai să le spălăm. I-am tras-o pe dreapta și pe asta. Șșș, Sebi, tu nu mă sun după clipul ăsta, că nu-ți vrea răspăla telefon. Bă, vină aici, că uite calculatoare. Aolo, doamne, am și sărit peste calculatoare, ești bun, că au și ei, aveți mare double set-a, frumos, așa, ești bun la cap, ca la carte. Ce mișto e tastatura. Doamne, arată mișto, ia vezi mouse-ul ăsta roz, ăsta face stie, cred. Da. Ăsta face stie. Așa e dulap? Cum se deschide asta? Așa. Wow, ia să vedem, băieți, ce are Mițu în frigider. Pentru că Mițu nu mănâncă carne. Ia să vedem ce are aici, niște ăsta. Bă, da, stai că nu înțeleg frigiderul ăsta, că eu sunt mai țăran. Deci are aici un sertar și mai are în spate încă un sertar acolo ascuns. Interesant, mă gândesc că ăsta e frigiderul și ăsta e congelatorul. Da, ăsta e congelatorul, bun. Aici ce este? Ce se află aici? Mamă, ce șmecher arată aspiratorul ăsta, jur. Bă, poți să-i dai rumoare. Aspiratorul meu, jur că l-am cumpărat, dar nu e în stare să tragă nici praful. Nu mai știu să-l pun înapoi. A, așa. Prost, țăran. Hai să ieșim și un pic în curte și după aia să mergem la etaj, să vedem ce are Mițu la etaj. Am înțeles că are și setup-ul la etaj și sunt curios de setup-ul lui Mițu. Hai, viața mea, să mergem să explorăm curtea. Haide. Păi vreau să mă pun și eu. Nu. Ba. Nu. Ba. Nu. Mamă, apoi sunt ăștia. Cred că avea tata lui Mițu. Hai că iau și eu șlapii ăștia. Bun, deci avem și o nouă mașină după cum se vede. Îți place brăduțul? Bun, hai să mergem aici în spate, pe balcon. Frumos, curte, băi, vă jur că vreau și o curte, bă, vreau și o curte. Coș de basket, bă, cu terasă, uite, are de-astea de făcut sală, frumos, cu o masă de-asta să mănânci, să faci chestii, uite, acolo grătar, încă o terasă, hai, viața mea, dacă nu dai coș, îmi dai 100 de lei, 100 de lei, da? Acum, stai de la distanță. Da, mai de la distanță, nu se pune. Nu, nu se pune, stai, nu se pune, cat, mai de la distanță. Deci pe 100 de lei, da? Da. Ha, trebuie să-mi dai 100 de lei, asta este, îmi pare rău. Nu e adevărat. Pentru că am vrea să-ți dau 100, nu-mi pune doar 100. Wow, ce are bucătărie, vreau să faină, după de rătăreri, cu bar. Da, chiar e mișto asta, îmi place. Hai să luăm scaunele astea. Vrei să le luăm, să le punem la noi? Da. Bă, s-ar potrivi. Da, chiar merge. Tot, nu asta și mișel. Cuptor, grătar. Uite, microunda de asta. Uite, furtun. Din asta flexibil. Flexibil? Da. Oho. Robine din asta, fain. Ăla cred că e pentru săpun. Da. Nu zic că curge săpun el. Da, curge da. Săpun, wow. Șmecherie. Da, asta chiar e șmecher, îmi place. Deci că suntem veniți de la sat. De pe câmp. Uite tastatura RGB de la Kirish. Frumos, ești nebun. Căști de duminică. Le-a da, stat televizor. O, televizorescu, ia vezi ce mișto e. Păi ce suport are, că și mie trebuie la apartamentul suport. Fii atent că e exact ăla, să moară.
Mișto. Păi nu e mișto, că eu vreau să se dea mai aproape de... Înțelegi? Uh-huh. Eu vreau să se dea mai aproape, brațul ăsta face doar așa, sper că ăla de pe care l-am comandat eu să dă și în spate. În fine, cam așa este view-ul la Sebi. Se vede frumos afară șantierul. Lasă-mă că e bine să vezi cum oamenii muncesc. Se vede frumos afară, te inspiră că muncesc cu oamenii de-astea, știi? Bă, și ce am observat, frate? Yeah. Noi ne-am pus întrerupătoare de lumină la apartamentul nostru, le aveam aici, știi? Și uite că și la ea le-am văzut jos, frate, că la bătrânețe nu mai stai să mai întinzi mâna sus, să deschizi lumina. Și direct aici așa, bam, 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 înțelegi? Deci o chestie care a fost adevărat spusă de electricianul care mi-a făcut mie casa, se pun jos acum. Și adevărul că e mult mai comod și hai să vedem baia. Bine, bine pe baie parcă, îmi place și acum arată. Și îmi place cum arată așa. Bă, bune, domnul, îmi place cum arată. Bă, dar am intrat și noi încălțați, bă, și noi, bă, am intrat încălțați, bă, ne... Sperăm să ne iertați. Asta este, băieți, un meci mai prost. Mamă, că e aparate de sport, are. Da, Mițu este sportiv și nu mănâncă carne. Trăiește healthy, nu ca noi. Noi avem ciocolată în fiecare dulap. Wow, vreau să intru în cămăruța asta. Mama, stai să-mi dai aia din pată. Coarte, da. Bă, eu vreau aici. Vreau în casa asta, de ce are lacăt? Păi, vreau aici, cum aici, aici? Cred că ține banii. Da? Da, mai mult ca sine. Cum ar fi să-i dăm foc la casă? Să vină înapoi, Mițu, să vadă casa în flăcări. Nu, că ne luăm și plecăm, ne mutăm în Mexic, da. Să nu mai știe nimeni de noi. Ne găsește. Lasă că are Mițu bani. Uite, are din asta șmecher. Da, îi se spune carcer. Din asta șmecher. Frumos, da. Vrei să mergem la etaj? Băi, am mișto, mult mai mare ca a noastră, adică da. Dacă aveam noi așa era bine. Era forță, e băia bine, cum s-ar spune. Baia de la bloc. Baia de la bloc, da, baia de la bloc, că baia de acolo e bine, baia de la casă. Ia uite, are niște rufe, oare trebuie să le băgăm la spălat? Oare să-i băgăm rufele? Ia stai că-i băgăm rufele, mă, frate, mă. Sau la usca, la usca, de aici, a, nu. Nu, de unde se deschide asta? On-off, uite aici. On-off, păi și cum se apasă, mă, apa, un bac aici. Bă, poate face o prostie. Start! Dar dă-i, bă, start, bă! Hai, lasă că poate o strie și... Hopa! Ia uzi, i-am băgat și rufele la spălat lui Sebi, ești nebun? Vreau să spun că a făcut tor pipi aici. A făcut tor... A făcut tor pipi acolo! Și acolo! Trebuie să okay. strângem. Trebuie să strângem? Eu cred că zic că s-a întâmplat după și nu mai strângem. Bine. Înțelegi? Hai, lasă așa că... Mai avem și un living. Mai avem un living pe care noi am început să moară aproape... Proapeții de nu. Hai să vedem. Bă, living-ul e mișto așa, are mâncare Thor aici. Hai Thor, hai să mănânci Thor. Ia, hai. Thor, mă, frate, Hulk. Hulk, Thor. Thor mănâncă. Thor să moară proapeți. Ia uite, bă, ce înseamnă să ai bani, a lăsat aeroi cu aerul condiționat deschis, ești nebun la cap. Bun, viața mea, ești pregătită să mergem să explorăm partea de sus? Da, hai să vedem. Hai să căutăm setup-urile. Chiar ești curios să văd cum are Mițu setup-ul aici, mă rog, provizoriu. Da, se da, curățățime. Să-i luăm la Hulk. Să-i luăm la Hulk? Fiind casă cu el. Wow, i-am găsit. Oh. Stai, că aici e becul, nu? Asta-i de aici din... Wow, și ce grăcoare e aici. Mamă. Bun, deci astea sunt setup-urile. Ăsta cred că e alumițu. Uite cât e calculatorul ăsta. Mamă, e cât tine aproape. Da. Wow. Am găsit și un green screen. Uite ce lumină, uite ce chestie, wow. Are bureți aici. Are bureți pe scaun? Vreau și un microfon de ăsta. Parcă îți dă poftă să vorbești la el. Bun, ia să vedem. Uite ce șmecher e ușa aia. Ușa asta? Da, ăsta e logo-ul Lumițu. Nu? E logo-ul Lumițu. Uite ce mișto se vede și carcasa asta. Da, e șmecheră. Da, e mai șmecheră aia. Uite cât e routerul ăla. Routerul? Asta prinde 7G. Vezi viitorul cu el. Ce e aici? Wow! Hai să furăm! O, am găsit și parfumul de Lumițu. Frumos! Ia să vedem cum ar să sparg din greșeală. Wow! Cred că asta e a lui Ariana. Da! De multă cum e la asta? Foarte fain!
Da? Uh-huh. Mirase așa, bogat. Uh-huh. A bogăție. A bogăție. Da, foarte frumos. Da, și lumina astea îmi plac rău de tot. Hai să văd cum se simte Mițu când stă aici la calculator, așa pe spate. Da, sau asta e al lui Ariana? Nu știu. Cred că da, că e mai alb și are și carcasa albă. Cred că da. Da? E și un monitor. Cum se simte tastatura asta. Uite, al lui Mihai. O, da. Ce carduri are pe aici, Mițu. Mamă, câte mouse pe două ăsta. E mai mare decât biroul meu. Acasă, cu toate câsile astea. Nu să vezi că plecăm cu valizele. Și acum se sunt duba. Două tastaturi. Ce face consola asta? Cred că e cu sunete, cu nebunelile alea, cu ce e asta, suport de mouse? De asta de mouse? De cabluri. De cablu de mouse. Da, îmi place să te apun, Mițu. Aici ce-i? Pe baie. Da, este o baie frumos. Vezi, baie, cameră. Da. Și la noi, relativ la fel. Da. Oare ce face Mițu cu Hulk? Cred că strânge. Hai să vedem și balconul. Bă, da, poate nu, eu nu las pător pe balcon. Hai că ieși eu prima, poate. Nu, mamă, le lasă-mă că balconul e mic, n-avem. Păi, ce să zicem, mă, de balcon, că are un metru și ușniță. N-ai ce să mai. E destul de mare. Ne? Mamă, dacă îți dai seama dacă mai era apartamentul până acolo așa? Păi era talent. Are și aici o masă. O suță frumușică, doar că nu știu, frate. Mie-mi place acasă. Păi hai să mergem acasă, le spunem că... Vrei acasă? Da. Păi nu știu ce să mai fac, frate. Ce e aici? Mașina de spălat. Mașina de spălat, bă. Mișto. Da, bă, mașina de spălat. Și frigiderul negru, îmi place. Da, parcă da. Frigiderul e bine? Ia. Mama a avut așa frigider de la Crăciun. Holy! Wow, trage și tu unde stai pe dreapta. Nu mai cam tras deja. Hai mai trage, mă, și tu unde stai pe dreapta, mă. Okay. Nu-și dă seama nimeni. Așa. Și acum îi zice lui Sebi că nu ne-a plăcut deloc și că vrem acasă, mă înțelegeți? Că nu mai vreau acasă, la mine acasă, că să-mi fac eu un masaj așa pe scaunul ăla, să-mi lăfăi pe spătar. Hai să mergem către căsuță, că deja ne mărâie Hristionul tor. Băi, Jordani, hai să... Mă, cum mori, e mâncația și plovărul tău, hai să plecăm, da. Hai să... Mergem către căsuța. Ne mănâncă Thor! Nu Thor, Hulk, Superman, Superdog. Închide, stai așa. Împuie și... Așa, gata, am găsit cheile, băieți. Nu s-a stat. Aoleu, nici asta. Gata, băieți, am închis. Haideți să mergem acasă, că nu mai vreau, gata. Hai, bă, scaunul de masaj. Bă, dar le-am furat astea, bă, hai să le lăsăm înapoi. Ce să lăsăm înapoi? Geleurile? Lasă-le, mă, trageți pe cartea, nu-și lăsăm. Bun. Wow. Și aici wow. Mai este încă un dormitor. Asta e al lor, oare? Nu știu, habar n-am. Uite plantă, ne trebuie plantă, iau. Vrei să o luăm? Da, ne trebuie plantă. Oh, aici frumos. Încă o cadă, frumos. Frumos. Uite, stai de ăsta, te speli și... între dinți. Da. Uite, au de-astea așa, cu magnet, cu nebunet. Asta e electrică. Da. Deci că e Matrix. Șmecher, da, ne place. Da. Ne place. Hai să ne uităm cum am arătat. Ce mare canapeaua asta. Și așa confortabil. Adevărat. Poți să te uiți relaxarea sedale și să dormi așa. Da. Și să stai bine. Nu știu, nu genul de persoană care să se uite la televizor de pe canapea sau așa. Sper că niciodată n-ai stat pe canapea cu mine. Nu-mi place. Uite-o la televizor. Nu-mi place. Cine vine? Cine vine peste noi la noi în casă? Cine vine la noi în casă, bă? Ce? Ce faci la noi în casă? Deschide fața. Yes, da? Casă. Hai, uși chiar dacă nu mai... Cum adică? Lasă, hai. Cum adică intri la mine în casă? E casa mea acum! Casa ta, da! Gata, hai! Cum a fost? Nu știu, mă, lasă-mă cu Hulk-ul, lasă-mă! Ce, nu v-a plăcut de Hulk? M-a spart, ei i-a plăcut că mai ia mai cu câinii, dar eu... Da? Lasă-mă, și lasă-mă să fac și niște masaj. A fost cu minte, mă, a fost cu minte, Hulk, mă gândesc, nu? A fost cu minte, dar lasă-mă că vreau să fac masaj, să stau la mine aici. Și Hulk îți face masaj? Da. Hulk? Da. Ce mi-a spus și nouă asta? Ia, ce faceți acum? Ne dați afară din casa noastră? Păi, voi mai puteți să stați, dar stăm și noi. Înțelegeți? Da. Aole, ce bine intră masajul ăsta frumos, am și setup-ul sus. Da, vezi că am încărcat o dubă de chestie acum. Ce ai făcut? Nu, mă, stai liniștit. După ce plec, voi să te uiți. Păi, frate,
frate. Nu, mai ai încredere în mine, că nu, eu nu fac de astea. Nu știu ce să zic, am puține dubii. Deci, viața mea, plecăm la noi acasă? Nu. Bine. Mergem la copilul nostru, ce să facem? Mergem la copilul nostru. Pe cine știe ce au făcut ăștia cu copilul nostru? Nu e mal. I-am avut grijă, Mițu, adică. Da. Am avut de grijă, frate, că e frate meu, așa e zic. Așa e zic.